Neața, bună dimineața! Vin cu o filmare de la evenimentul de finish a traseului din acest an, când am avut în tractor un invitat foarte special. Până ajungem la linia de finish, o să vă spun care este tema pe care o vom dezbate. Vin practic o discuție tehnică pe care vă invit să o urmăriți cu răbdare pentru că sunt noutăți care țin de schimbările lumii în care trăim. Tranzacțiile comerciale digitale s-au amplificat în perioada pandemiei fantastic de mult. Strategiile spun că în 2 trimestre creșterea a fost cât ar fi fost în mod normal în 10 ani, ceea ce a determinat gândirea unor reglementări care să aducă o și mai mare credibilitate produselor. Vrem să știm că ceea ce citim pe eticheta unui produs este real, că parcursul acestuia este cunoscut, că ceea ce primim la ușă este ceea ce am comandat. Asta se numește trasabilitate. Despre acest concept, care înglobează de fapt ideea de credibilitate printr-un limbaj comercial unic, voi vorbi în continuare cu Dragoș Neacșu, reprezentantul companiei GS1 România, singura asociație non-profit care furnizează coduri de bare în România. Spunem neața, bună dimineața, un nou invitat în tractor și probabil ultimul din acest sezon 4 România văzută din tractor. Alături de noi Dragoș Neacșu, reprezentantul companiei GS1 România, a venit la evenimentul nostru de finish. Vreau înainte de toate să vorbim și noi despre activitatea voastră, despre necesitatea codurilor de bare și apoi să vorbim mai țintit așa pentru micii producători, să vedem cum pot accesa și ei zona asta comercială globală. Hai să vedem, facem cunoștință cu GS1 România. Mai întâi să știm și noi ce face această companie și în ce măsură ne ajută pe noi toți. Deci astăzi este vorba despre GS1 sau urma scapă turma, ca să zic așa. Începem așa. Sper să fie de bun augur. Mă bucur că am reușit să vă prind măcar acum la final, un final glorios. 50 de zile. 51 astăzi. 51 să fie așa cu moț. Exact. Ce să zic, GS1, dacă e să luăm așa niște cifre ca să impresionăm audiența, sunt vreo 6 miliarde de citiri zilnice de coduri de bare care se întâmplă la nivel global în fiecare zi pentru mai bine de 2 milioane de companii care și-au pus aceste coduri de bare pe produsele pe care le vând oriunde, nu indiferent unde le produc, le vând în piața locală sau pe o grămadă de alte piețe. De ce avem nevoie de aceste coduri de bare? Pentru ca să facilităm, să creăm posibilitatea producătorului, da, să comunice cu cumpărătorul pe tot lanțul de producție și respectiv distribuție până la consumatorul final. Pentru că, producătorul știe ce a pus în acel produs, care sunt ingredientele, care e rețeta, eticheta completă cu toate informațiile ei. Conținutul acesta de date, că suntem în epoca lui Big Data, da? Da. Toată lumea vorbește despre Big Data. Exact. Ce să facem cu Big Data? Big Data trebuie să fie standardizat. E cuvântul ăsta cheie. De aici vine și povestea cu GS1, Global Standard One. Deci un singur standard la nivel global. Asta încercăm noi să facem. Adică un limbaj comun. Dacă vă aduceți aminte de interviu cu Ciprian Iosef, tot de la GS1, da? Colegul, da. Exact, vorbeam despre aceeași măsură, exact cum e la îmbrăcăminte, la încălțăminte. Dacă n-ar exista aceste standarde, noi nu am ști să ne cumpărăm hainele potrivite, măsura potrivită la pantofi și așa mai departe. Dacă s-ar respecta un standard și în producție, și în comercializare și așa mai departe. Sper să înțelegeți nevoia acestor coduri de bare, pentru că ăsta va fi viitorul și aș vrea să vă ne Este deja prezentul. Este deja prezentul, și corect, cu siguranță va fi mai mult decât viitorul, pentru că am văzut la un moment dat niște filmulețe pe internet legate de comerțul viitorului, momentul în care vom intra în magazin și nu va mai trebui să avem portofel, suntem scanați, coșul este scanat și ieșim, s-au luat și banii între timp. Sigur, dacă avem la noi device-urile respective, exact, și care trebuie să poată comunica între ele toate, și ale cumpărătorului, da, ale noastre ca persoane fizice, și ale retailerului care pune marfa respectivă pe teșghea,
virtual sau online. Deci toate trebuie să comunice prin intermediul unor standarde de comunicare de business. Acestea sunt aceste coduri. În momentul de față există un registru global în care cele 116 asociații membre ale acestei federații, care se numește GS1 Global, este o federație de asociații naționale non-profit. E un pic de digerat mai greu această poveste, dar ideea este, întâi de toate, fiind non-profit, este tipul de asociație care reflectă până la capăt cel mai bine interesele tuturor membrilor săi, indiferent că vorbim despre firme de familie la început de drum, până la giganții care sunt prezenți pe toate continentele și au mii, zeci de mii, de sute de mii de angajați și o grămadă de locații și așa mai departe. Toate aceste verigi ale unui lanț de producție și distribuție, lanț de valoare în întregul lui, au nevoie de aceste standarde, de aceste coduri pentru ca să circule informația și să fie toată lumea pe parcursul acestui lanț convinsă că respectivele atribute, respectivele calități ale unui produs sunt respectate de la originea materiilor prime și până la momentul în care consumatorul final îl cumpără, așa cum descriei mai devreme, folosind toată tehnologia asta integrată, sau în stilul tradițional, încă cu cash și cărucior și așa mai departe și cu toată scanarea respectivă. Deci codurile ne ajută să facem posibilă această comunicare, unul la mână și în mod concret, pentru că vorbim despre producători români în zona agriculturii, sunt mici sau mai mari producători, sunt asociații, sunt cooperative, diverse forme și au nevoie de aceste coduri care pot fi, și asta este o noutate pe care o spunem aici în premieră, am mai adăugat la panoplia de servicii pe care le oferim membrilor și varianta de a-și cumpăra un cod, de a deveni membri și de a-și putea lua un cod la bucată. Deci, dacă au un singur produs cu care s-au lansat în piață, nu au 10 produse, nu au 100 de produse, nu au 1000 de produse, au început cu un simplu prim produs, mai ales în zona aceasta de care vorbim, să poată cumpăra acest cod, să-l aibă o perioadă de timp de 10 ani în care pot testa, pot vedea dacă piața îl primește, îl validează. Dar până acum era o limită minimă? Trebuie să ai 10 coduri, trebuie să ai 50 de coduri sau cum era? Da, erau pachete de 9 coduri, de 99, de 999 și așa mai departe. E o chestie de încredere, e o chestie de transparență, asta mi se pare. Atunci când ai acces la informație, o informație care este generată de acest cod, este foarte important pentru consumator, este foarte important pentru cel care comercializează produsul respectiv, care are toate informațiile legate de lotul acela. Și pentru producător, cred că este o poartă larg deschisă spre comercializarea asta la nivel global. Nu? Absolut. Acel cod este esențial pentru a-ți pune marfa, repet, fie pe tășgheaua unui retailer fizic, indiferent de dimensiunea sa, sau dacă se pretează produsul la distribuție online, fie că vorbim de Mag sau alte platforme locale sau Amazon sau alții la nivel global, în funcție de strategia de marketing, de disponibilitate. Bun, ce ar trebui să știe micii producători legat de aceste coduri? Din ce moment trebuie să achiziționeze aceste coduri? Care este procedura? Ce au de făcut, practic? Care sunt pașii de urmat? Păi este foarte simplu, există un site www.gs1.ro. Da. Acolo se găsește toată informația despre tot ce am spus eu în câteva cuvinte despre cine este GS1, ce sunt aceste coduri, care sunt procedurile pentru a putea să emiți, pentru că până la capăt membrii noștri sunt licențiați să emită coduri pentru produsele lor, fie că vorbim încă o dată de un singur produs, fie că vorbim de un pachet mai mic sau mai mare de produse. Codurile acelea sunt unice, ele încep cu primele cifre, sunt codul de țară, deci știm că aici sunt produse. Poți să ne spui care este codul de țară pentru România, de exemplu? Este în momentul de față, avem o marjă, dar folosim în momentul de față, încă n-am epuizat marja respectivă, cele 3 cifre sunt 594. 594. Practic toate produsele care provin din România, au fost produse în România, ar trebui să înceapă cu aceste cifre. Da. Dacă cumva găsiți pe eticheta produselor alte cifre, înseamnă că acele cifre, acel cod de bare nu este adevărat.
este un cod fals. Din păcate, există piraterie de coduri în România, există... Vreau să vorbim și despre asta, Dragoș, Ajungem să vorbim și despre asta. Sunt bine coduri, să știm să ne ferim. Noi estimăm că este un număr comparabil între cele care sunt emise cum trebuie pe standardele GS1 și cele care sunt fake-uri, să spunem foarte clar lucrul ăsta, cele care sunt niște promisiuni care nu au acoperire. Le găsim prezente și pe Google, dacă dăm cod de bare. Cum le putem verifica? Păi, ar trebui întâi de toate verificat cu noi. Deci noi suntem licențiați ca membri ai acestei federații, cum spuneam, de 116 asociații naționale. Suntem licențiați de către GS1 Global să putem folosi acest standard și să putem emite coduri pentru produsele fabricate în România. Suntem singurii care putem face lucrul ăsta în numele GS1 Global. Deci ele, întâi de toate, ar trebui să înceapă cu acel 594 și ar trebui să regăsească în registrul în care se încarcă datele tuturor produselor care sunt puse pe piață de către membrii noștri și care nu este un registru doar la nivel național, asta este partea cea mai importantă a participării noastre la această federație, faptul că există un registru la nivel global în care se încarcă toate codurile de produs care respectă standardele. Noi suntem înainte mergători, noi GS1 România, în contextul celor 116 organizații membre. Suntem între primii 10 care am făcut toate etapele pentru intrarea în acest registru global. Suntem un model, am făcut chiar partea de pilotare pentru aceste standarde în ultimii ani. Chiar suntem acolo unde trebuie, nu suntem ca în foarte multe statistici europene, ultimii sau penultimii în coada clasamentelor. Stăm foarte bine din punctul ăsta de vedere. O verificare pe www.gs1.ro, unde sunt și numere de telefon, unde avem permanent oameni care pot prelua apelurile, adresele de mail. Și putem intra în dialog și sunt oameni îndrumați exact ce trebuie să facă. Procedura, da? Da. Vă imaginați, avem cam 9000 de membri, de toate felurile și mărimile. Așa încât experiența adunată în cei 29 de ani de când există GS1 în România, pentru că are o viață întreagă, să spunem, din cei 50 de ani de existență ai GS1 la nivel global, România are aproape 30 de ani. Anul se marchează 30 de ani, adică suntem contemporani cu această poveste aproape de la început. S-a acumulat experiență. Ce a adus asta pentru România? Hai să dăm niște exemple. Povestea EMAG se bazează, creșterea EMAG-ului, inclusiv ultimii 2-3 ani de explozie în perioada pandemiei, când comerțul online a căpătat cu totul alte dimensiuni și a crescut ca în poveste. Statisticile la nivel internațional vorbesc despre creșteri într-un trimestru sau două, din primele 2 trimestre din anul 2020, cât în 10 ani care au precedat acea perioadă de timp. Deci o poveste de succes cum este EMAG-ul și altele nu au putut să aibă loc fără existența noastră. Deci noi suntem niște piese de Lego care participăm la construcția multor succese de business, indiferent de industrie. Sunt convinsă că urmărești fenomenul ăsta comercial peste tot în lume, dar aș vrea să știu, în perioada următoare, la ce să ne așteptăm noi în România? Vor intra noi tehnologii pe zona asta a comercializării? Se pregătesc alte unelte de lucru? Ni se pregătește, români, ni se pregătește ceva. Așa, de fapt, europeni, ni se pregătește ceva, nu e cu dedicație pentru România, dar e specificul acesta românesc, să spunem, faptul că noi vorbim mai degrabă de conformare voluntară decât de impunere. Partea bună este că oamenii care fac și firmele care fac lucrul ăsta știu despre ce e vorba, descoperă că este benefic, susține business-ul și sunt partenerii noștri de drum lung. Ceea ce sper să aibă și România văzută din tractor, parteneri pe termen lung, așa cum GS1 în România se numără printre aceștia. Da. Și va fi în continuare. Deci ne trebuie parteneri pe termen lung pentru ca succesul să fie sustenabil. Ce se întâmplă la nivel european este că în următoarele 12-18 luni vom avea niște reglementări extrem de importante care vor trata toate produsele care sunt fabricate, dar și distribuite, deci și tot ce este distribuit pe teritoriul Uniunii Europene în cele 27 de state membre de până acum și câteva noi candidate. Deci avem un interval scurt de timp
care a pornit la sfârșitul lui martie cu publicarea unui draft de regulament pentru așa numitul pașaport de produs digital european. Există ce înseamnă mai exact acest pașaport și cu ce beneficii? Ideea este că este un regulament european. Să ne aducem aminte, spre deosebire de directivele europene, regulamentele europene au această particularitate, nu mai au nevoie să fie validate precum directivele prin intermediul unui vot în Parlament ca să devină lege. Are un termen de regulă foarte scurt în care devine obligatoriu în toate cele 27 sau, câte state membre vor fi la momentul respectiv. Știm sigur că de la 1 ianuarie 2024, să punem așa ca o dată în paranteze, care va trebui să fie validată în perioada următoare, acest pașaport digital al produselor va trebui să fie aplicabil tuturor produselor care sunt inclusiv celor intermediare, deci cele care încă n-au ajuns la forma finală, atât fabricate cât și distribuite pe piața europeană. Deci de ce a fost nevoie de introducerea acestui pașaport? Păi, tocmai. European, Ideea este că... Aș vrea să înțeleagă oamenii, nu știu, să le spun pe înțelesul fiecăruia. Păi, sigur, mai bine. Complicat, e foarte tehnic subiectul și vreau să mă asigur că înțelege toată lumea. Pare că este tehnic, dar de fapt demersul până la capăt trebuie să genereze încredere. Până la capăt, toate lucrurile astea, indiferent cât de tehnice sunt ele în detaliu, cum se construiesc cele 13 cifre care formează un astfel de cod, ce e în spatele semnificației fiecăreia luată distinct și luată împreună, toate astea sunt niște detalii, dar care până la capăt trebuie să dea încredere tuturor celor care sunt pe lanț, de la producători, indiferent unde este, repet, aici va fi vorba de producători care sunt oriunde în lume, dar care își plasează marfa în Europa. Da? Deci toată lumea va trebui să fie aliniată. Deci e un efort foarte mare care trebuie făcut și sigur nu poți să o faci în condițiile în care fiecare țară își face un sistem propriu. Trebuie să lucrezi cu standarde globale. Ar fi ca și când fiecare vorbește limba lui și nu ne înțelegem. Da, și nu ne-am înțelege pe o uliță de sat, dar apoi să ne înțelegem mergând pe mii de kilometri prin Europa. Da? Sunt foarte multe etape din acest proces care s-au întâmplat deja datorită unor reglementări sau unor eforturi de conformare voluntară de care vorbeam. Pentru voi ce înseamnă, practic? Pentru noi înseamnă că vom avea de lucru cu foarte mulți jucători din economie de toate mărimile, deci va însemna foarte mult training, va însemna alocare de resurse în această direcție și în sensul ăsta ne-am pregătit, între altele, prin investiția făcută în construcția unui sediu secundar pe lângă cel din București, în Brașov. Care va fi rolul Ideea este să avem pe lângă Brașov, pe lângă București, să fim mai aproape de zona, de cei din țară și mai ales de zona made in Romania, zona producției, inclusiv din zona food, horticolă, cea despre care vorbim în serialul tău. Trebuie să fim mai aproape și geografic și ca locație. Deci e un efort de cunoaștere, un efort, va trebui pe mulți să-i aducem dintre cei care n-au fost până acum expuși, mai ales aici va fi, hai să zicem, efortul cel mai mare. Ce le transmiți micilor producători? Ce le spui? Hai să concluzionăm, pentru că vreau un mesaj clar pentru ei. Ce le spunem celor care abia acum încep un business? Din perspectiva ta, vreau o recomandare. Da, că ne-am gândit la ei, foarte mult, timp că este un moment dificil, este un moment cu multă incertitudine, este un moment în care cu toții facem planul A, B, C minim și le schimbăm din 3 în 3 luni. Suntem conștienți de lucrul ăsta și pentru asta am căutat soluția tehnică și asta am făcut-o la nivel global. Deci nu am făcut-o doar noi românii izolați, separați într-un colțișor așa să nu știe nimeni. Dăm această posibilitate de cod la bucată care facilitează, mai ales pentru cei care sunt la început de drum, și am întâlnit câțiva astăzi și deja am avut câteva discuții în acest sens și abia aștept zilele următoare să le continui. Să fim de ajutor, să fim de folos pentru ca să le facilităm intrarea în acest lanț, pentru că fără intrarea în acest lanț, șansele de reușită se restrâng. Creșterea online-ului este o șansă, este schimbarea aceasta de comportament la nivelul consumatorilor, va însemna
vrei să câștigi încrederea clientului, trebuie să îi dai certitudinea că va primi ceea ce vede într-o postare frumoasă de la tine. Ce trebuie să înțelegeți este faptul că e o chestiune de timp până când vom avea acces la o bază foarte mare de informații, până când cu propriul telefon vom putea scana eticheta unui produs pentru a afla tot ce conține, dacă există ingrediente alergene, care este termenul de valabilitate și multe altele. Eu aș vrea să le transmit celor pe care i-am vizitat și celor pe care urmează să-i vizitez, fie că acum comercializați sau produceți fructe de pădure, legume, ciuperci, orice pentru industria alimentară, toate aceste produse la un moment dat vor fi ambalate și comercializate în magazine. Și dacă ele vor ajunge în magazine, este nevoie de acea etichetă. Etichetă care trebuie să aibă și cod de bare, pentru că noi, consumatorii, vrem să avem certitudinea că mâncăm un produs ok. Fiecare își caută informații despre produs, iar codul de bare cred că ar trebui să aibă cele mai complexe informații. Am concluzionat așa discuția noastră și pentru că Dragoș e urcat în tractorul meu, toți cei care se urcă în tractor trebuie să spună și cum se vede România din tractor. Pentru că ai acum această perspectivă și la propriu, nu doar la figurat. Desigur vorbim despre o perspectivă foarte frumoasă, pentru că suntem aici la Facultatea de Horticultură de la USAMV Cluj, dar vreau să știu prin ochii tăi cum se vede România, din perspectiva ta, ca reprezentant al unei companii mari, a unei asociații de mare anvergură în lume, GS1. Aș spune că, folosind o butadă, viitorul sună bine. Se vede bine. Se vede. Eu cred că lucrurile se așează bine, firesc, în matca lor și mă bucur dacă putem să contribuim și noi la acest mers al lucrurilor. România este pe drumul cel bun. Mulțumim tare mult pentru aceste informații, drum bun spre casă. Mulțumesc. Și mă bucur că am putut fi împreună și de data aceasta în această ediție România vă stă în tractor. Cu bine, pe data viitoare. Așadar, în epoca lui Big Data se unifică limbajul comercial, astfel încât toți să avem acces la el. De aceea, Europa pregătește pașaportul de produs digital european.